Superliga vă este oferită de Superbet. Un campionat disputat se încheie pentru cele două formații cu meci încins, cu mare miză. FCSB este în play-off, dar vrea o distanță mai mică de puncte față de liderul Farul. Șef și luptă pentru play-off și e la mâna ei să ajungă acolo ca să fie sigură de prezență și să nu aștepte meciul de la Sibiu Hermannstadt, FCU Craiova. Victoria azi la București este prima bornă care trebuie marcată, apoi vine meciul decisiv cu Oltenii. Cred că a fost Tomaș acolo. Continuă atacul. David Popescu, Edjuma încercând să treacă printre trei adversari, reușește și scoate Nițui din fața, din șutul lui Compagno. Nu știu dacă n-a fost și bară. A trecut, uite, trei adversari depășiți de Edjuma. Nu, n-a fost bară, ce reflex are Nițui. L-a lovit mingea în piept, dar mână. Da. Dar s-a făcut mare acolo și FCSB avansează acum, dar cred că ajung târziu la purtătorul de minge și e o greșeală acolo în flanc, minge care ajunge la Olaru. Olaru pasează, minge în fața porții goale și este 1-0. Îl scrie Tavi Popescu din pasa decisivă dată de Olaru. Ziceam că ajung prea târziu. Dar acolo este bine Tomaș. Nu e nici vorba, nu e nici vorba. Cum a greșit Tomaș? Da. A greșit și pasa și a greșit și poziționarea, pentru că le scoate pe toți din offside. Bine, n-avea timp să se retragă. Și iată-l pe Coman fiind util pe partea dreaptă, chiar dacă sunt multe momente în care pare stingher ca unul îmbrăcat în training care merge la operă. Nu e deloc fericit cu acel loc. Dar acum a profitat de greșeala lui Tamaș. Sorescu trece în forță, centrează Sorescu, bine! Minge respinsă pe spate de Bălașa. Tare bună centrarea lui Sorescu, în viteză, în forță, precis. Olaru cu o nouă centrare, apare Compagno. A venit mingea puțin cam sus. Sau poate că el n-a apucat să sară cât ar fi trebuit. Aici se vede calitatea, în 6 metri. Tamaș oprit, pasă greșită, ușor a lui Compagno, care îl pune în pericol pe Olaru, a lui Edjuma, am cer scuze, Popescu, dacă iese driblingul e pericol pentru Nițui, ce bine a gândit Popescu. Era offside. Da, a gândit bine Popescu. Edjuma, frumos, surprinzător, șut cu dreptul, cu interiorul, minge cu efect. Plonjon panicat, aș zice, al lui Nițui. A întârziat puțin Matei. Șafranco în careu, căutându-l pe Tudor, respinge Daua, mingea rămâne la Covosneni. Șafranco încă o dată, acum șut. Minge deviată. L-a pus în dificultate pe Târnovanu. Balon care lovește plasa laterală în exterior și este corner. Francisco Junior, atac bine susținut numeric și un șut în diagonală destul de bun tras de Tudorie, vinge prinsă de Târnovanu și atenție, se cam schimbă puțin balanța în această repriză. Superliga vă este oferită de Superbet.